Adică să fac mișto cu canonul ăsta, nu? Pe noapte. Cum? Pe noapte să văd mișto. Așa, așa, așa. Eu fac poze foarte bune al meu noapte. Claudia Lazar. Ziua! Finalmente! Sì. Grazie! Poftul ai, Doamne! Sfârșit că suntem noi. Da, să lăsăm, da. Nu crede el. Aduce partea ta care e de acolo. Dar nu ne luăm cu pachetele, ne lăsăm bine aici. Ok. Dopo per solo una barca. Stiamo anche cambio. Are gaură, măi. Da, da, da. Eu ce zic? Spune-le pe moldile. Ce frumos. Da, da. Hai la vin! E foarte important că Ce e mult. frumos. Ia. Lunea că e un pachet greu cu un televizor vechi, lasă că le-au. Adică abbiamo dato qualcosa di primo o... Mamă, ce nebunie! Asta e trâmpit, hai, că o duc așa, ca să o apuci. Daniel, mamma voglio! Mi sei che capisci dentro! No, deve andare al posto del posto da quando era Bă, dar unde au plecat ăștia, oameni? A, gata, am înțeles ce a zis. Să punem pânza deasupra. Da. Doar una dai, Victore. Doi, trei și... Dădeam eu la mână vinul și trebuia să mă aplic. Da. Trecuse un vapor mai mare Da. și asta făcea așa, venea, adică te amețea, îți venea să cazi. Și mi-era plictisă. Și din cauza vasului că Vasului că se înclină, da. așa și eu cu tot peleam. Acum te-ai obișnuit. Am vorbit cu mașina, o las aici. Da? Păi decât dau acolo 50 de euro, mai dau cu 15 euro aici, cu 10 euro. Bă, te șterpi. Asta e defectul meu, sunt prea neștiut. Auzi? Din păcate nu putem să ne lăudăm cu ele. Ce? Nutella, da, Nutella. Le-am zis eu ieri că eu fac clătite, dar mie îmi place să le fac cu rom. Îți dai seama ce mișto au făcut de mine? Toată ziua. Ia uite, asta e piesa, prima piesa principală. Da. Bă, ușor. Următoarea, uite aia care vine. Ăsta este pe unul îndrăgostit. Da! And off we go. Numai să fii atentă să nu dai peste cât. Da. Da, întreb. Dar intră până acolo pe care. Cred că da. Da. Problema este că nu știu dacă e deschis muzeul.
contează, le ducem până la poartă. Bagna, seria? Basta, perfetto, thank you. Basta uno. È una strada più lunga del Di Canada. là è grande, lunga, di qua si taglia già metà sulla Ah, Zamporia. ok. Cum stau ei acolo în față. S-a desblocat? Îți place, Valeriu? Îți place? Îți place, Eugen? Ferește capul! Aia, capo e trasă. Capul! Nu, asta e în alt punct. Punctul mai... Mai în spate să ne duce, pe poartă. Bă, pune-mă aici, mă. Lasă-le, mă, Sunt mai ușoare alea, mă. Așa trebuie. Hai că poate îmi bag un perete de lucru. Ăla, omule, Ăla căruț, domne. Ăla, Am scăpat și de Păi da. sciatică, să nu te tragi în perete. Quello è la più importante. Quello è il più importante. Grazie mille, arrivederci. Buon viaggio, grazie di tutto ragazzi. La Buran ați fost? Am fost în alt an. Păi poate ne duci pe noi. În Buruș, tu dă-i ai tăi, acolo vine text, dar text să zurmărim. De aici am un cafă sau acolo. Ce faci? Ai înțeles? Da. Vezi? Și asta pot să ți-o fac să strângă cât să fie pe ăla. Uite cum vine și cât îți mai intră gipsul aici, ăla e. Păi da. Eventual în spate poți să-i bagi o pană, să-l strângă așa, țoc, țoc, țoc și gata. Nu mai faci nimic, doar să tai alea. În schimb, cam o tică tâmpenia asta. Deci o tai cu... O fac așa, uite, și asta o tai de aici, doar ți-am arătat cum vine. E perfect. Eu mâine mai am 2 tablouri cu și... Mă ajut la aici. Păi dar să fac... Auzi cu ea ce fac. Indiferent cum, cu o tăietură vom avea, nu, tăietură sus. Nu, ca să vină mai jos. Sau cum vrei. E indiferent, hai să o punem jos tăietura, că e mai bine. Asta e. Păi du-te încolo și asta e. Eu țin la imaginea mea, cum să mă filmez că te-am Vino tu cu... De aici vino. N-am mult. Îmbracă
către ea, pe greutate. Da, să fie. Într-o parte, uite-te la mine întâi și pune Irina. Deci aici vă rog să vă gândiți foarte bine cum le punem, că stricăm peretele dacă dăm gaura iurea. Ura. Dacă vrei, vin și dau aici, un punct să stai la jumătate. Să lăsăm mâinile mai jos, Eugen. Mai jos mâinile. Mai sus un pic. E bine așa, mă? Nu există în lumea asta, frate, ca lumea. Și la bine și la greu e fratele meu. Nu există în lumea asta, frate, ca lumea. Și la bine și la greu e fratele meu. Frate, frate, frățiorul meu. Nu există în lumea asta, frate, ca al meu. Cer, frate, cu tine, frățiorul meu. Are de inimioara în mine, tot de dorul tău. Nu există în lumea asta, frate, ca al meu. Și la bine și la greu e fratele meu. Când mă împac, frate, cu tine, frățiorul meu, râde sufletul în mine, tot de dragul tău. Nu există în lumea asta, frate, ca al meu. Și la bine și la greu e fratele meu.